Ne v-am regăsit la un nou episod. În episodul de astăzi suntem cu doi prieteni de-a noștri, Anatol și un prieten de-al lui și de-al meu, desigur. Și în episodul de astăzi ne vom juca Minecraft. Glumesc, nu e Minecraft. Ne vom juca Roblox Find the Button. Deja vedeți voi că din primul level nu-l găsim nicăieri. Nu găsim butonul nicăieri. Da, am mai exersat noi niște lucruri. Ei momentan sunt plecați. Prietenul nostru n-are... Vorbim pe Discord și uite că a și plecat. E alt Anatol, Locolencu, ăsta e altă familie, deci... Bă, deci efectiv nu găsim deloc butonul. Bă, deci uitați-vă și voi că nu găsim butonul. Nu găsim butonul. Revenim cu un indiciu de la buton. Cred. Gen doar cred. Revenim cu un indiciu de la buton. Și am revenit cu butonul. Deci uitați-vă și voi unde era. Uitați-vă. Hai să-l apăsăm. Și acum este timpul să ne urcăm pe scara asta. Sunt sigur că pe aici undeva ar trebui să fie. Nu știu ce fel de nivel am pus. L-am găsit. L-am găsit aici. Unde ești? Aici jos. Hai, apasă-l. N-are microfon, deci nu poate să vorbească. Deci 100% ar trebui să fie undeva pe aici, pe sus. Acolo e de la nivelul trecut. A, uite-l. Deci el l-a găsit, deci este 2, 1. 2, 1 pentru el. Deci ne bate dacă nu suntem atenți și noi. Deci l-ai găsit? Nu-mi vine să cred. Trei, 1. Apasă-l. Și haide să căutăm mai departe. L-am găsit. Aici. Deci 3 la 2. În sfârșit am mai luat și noi un punct. Ia, oare unde e aici butonul? Da. Nu l-ai văzut? Nu ai văzut cum am teleportat. A, uite. Ai venit. L-am găsit. E aici sus. Deci e egalitate. 3 la 3. O să ținem noi minte. Că este 3 la 3. De la sticla de lapte. Deci l-am găsit. E aici. 4-3 pentru noi. 4-3. Hai că ținem noi minte. Hai să apăsăm și să continuăm. Revenim, poate recalculăm scorul, să vedem, poate am ratat ceva. Revenim. Bine, și am revenit cu prietenul nostru Anatol. Este 5-3 că am mai găsit un buton, va intra și el imediat. Deci trebuie să... Uite-l acolo sus, nu-l vezi?
E sur acolo. Dar tu te joci și mâine pe contul crie 2, 4, 6, 6, 2? Da. Dar de pe care să mă joc? Bun. Că eu fac clip. L-am găsit. L-am găsit și la ăsta. Deci scorul total este de 6-3 chiar. Nu pot să-l apăs. Bă, deci efectiv nu pot să-l apăs. Bă, da. Gata. Este 6-3-0. 6-3-0. Acum punem scorul și de la Anatol. Deci cam nu e corect pentru că am început înaintea lui, dar... Salut! Uită-te acolo, nu-l vezi. Aoleu, tu unde ești, Anatol? L-am găsit și aici. Deci este 7-3-0. 7-3-0. Ăsta e scorul. 7-3-0. Deci, Anatol poate să mă întreacă doar dacă mă ajunge din urmă. Deși nu prea cred că poate, că el e de-abia la lumea cu fructe. Dar noi am trecut și prin lumea cu legume, și prin lumea aia cu dulciuri, și prin lumea cu mâncare, așa, fast food. Și acum suntem în lumea înghețată, cred. Nu știu care e faza. După, vezi doi pepeni verzi. Vezi doi pepeni verzi. Apoi pe acolo. După ei. Revenim cu următorul scor. Cred. Revenim. Și am revenit. Este 8-3-0. 8-3-0. Efectiv, nu vine să cred că îi bat pe amândoi. Este 8-3-0. Îi batem la o distanță extrem de mare. Îl înțeleg pe Anatol că el a intrat după. Dar celălalt nu prea are logică cum l-am întrecut. Este cineva la lumea asta cu mine sau nu? Nu-i nimeni la lumea asta. Doar eu. Bine, poate mă ajung și prietenii mei odată. Revenim, poate o să ne ajung. Și am revenit cu butonul. Deci efectiv e aici. E 9-3-0. Deci îi bat prea rău. Ia, aici încă mai este brânză. Ia, oare este acolo? Da, uite. Uite la acolo, unde stă. Păi intră pe altă hartă sau care-i faza? Încerc să-l ajut să ajungă la mine, că, sincer, nu prea știu pe unde să găsesc butoanele. Și măcar să aibă și ei o șansă. Să aibă și ei o șansă să mă întreacă la punctaj. Pentru că mi se pare că n-am fost în cea cu legume. Deci încă mai au șansă. Revenim. Și am revenit. A rămas doar Anatol în spate. Dar după 2000 de ani măcar cineva a venit. Acolo sus nu nimic. Am căutat. Acolo am fost. Deci, efectiv, habar nu am unde trebuie să mai căutăm. Și revenim cu butonul.
am găsit butonul, deci efectiv doar am închis și l-am găsit, dar vreau să-l găsiți voi. Cam atât cu acest episod și noi ne revedem pe data viitoare. Șpa, șpa!